Salutare oameni buni! Bun venit la un nou serie! Multiplayer Mastery ca un Minecraft, zic că eu. Este ca un Minecraft, dar ia mă. Vreau să vă arăt ceva o mapă. E să mai mă uit ceva pe aici. Bine, nu mai este. Du-te cu banii ăsta! Ce-am făcut? Stai să dau o stăm la filmare să-l ce e ăla. Să-l cumpăr și să văd ce este. Bine, am revenit. E un căcat, mă. E un căcat. Ăla. Nu merge. Ai de mai lagul, bă. Mamă mie, ce lag am avut cât am intrat. Am intrat pe un server. Eram cu românii. Români versus București, tot așa. Și după români versus Italia și din toate țările. Cei care câștigă o să duce cu cele și am avansat. Și eram și cu noi și după ultimul eram noi. Și cum i-a bătut cealaltă România? Era din Constanța. Oia. De aia am pus un skin care îmi place. Și mama m-am speriat acolo. Uitați, zona mea. Uite ce casa șmecheră! Stai de tine. Când eu am început episodul și când am intrat pe Minecraft acum, plouă! Că plouă și direct și acolo! Ce părere! Asta o scoate și bani uneori. Vreau să fac și eu, băie! Uite aici ca un fel de tabără. Un fel. Caută calul meu pe acolo. Unde e? Cum ai scăpat? Nu știu ce comentarii. Cum scapă ăsta? Ce băguit și mă fac. Aveți o problemă cu florile? Eu nu am plac florile. Sunt frumoase. Eu sunt 41 și când fac de asta... Care pot să-mi furați modelul. Asta e făcut de capul meu, mă. De capul meu. De capul meu. Voi poate fi cu cap. Sunt sigură, dacă nu știam să construiesc, uite că am învățat. Din construit am făcut. Așa de frumos și multă. De ce se ai prim?
Eu cadê o progresso meu? Eu não conectei essa. Firmeza. Firmeza, firmeza, firmeza. Teco no firmeza. Ah, firmeza. Caramelo nessas patas. Gente de comum. Cara, nu știu de o cauză spre acolo. Să vedem. Ar scrie Pâisica, Sâisi și Max. Aici era două, cred că mi-au citit. Cred că dacă ar scrie trebuie să promovare, o să aveți mai mulți abonați. Promovarea unele, o promovare schimb mai grele. Nu știu să fac pe episodul ăsta. Sper să fac destul de mult și sper să fiu cu Alex. Să-i fiu cu el. Până se termină. Vreau să fac un cadou pentru voi. Nu știu, o să fac și un cadou chiar adevărat. Dacă sunteți unde stau eu, cred că știți unde stau, că din greșeală am zis într-un episod unde stau. Scuzați, mă uit și la televizor. Aleluia! Mai bine mai mult în jos. Uite, inimioarele. În sfârșit. Și ne vedem data viitoare. Take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. Welcome to the room of people who have rooms of people that they love one day. Docked away. Just because we check the guns at the door doesn't mean our brains will change from hand grenades.
idiots. You laughing on the psychopath sitting next to you. You laughing on the murderer sitting next to you. You think I'd get it sitting next to you. But after all I've said, please don't forget. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sad moves. You don't know the half of the abuse. We don't deal with outsiders very well. They say newcomers have a certain smell. Yeah, trust issues not to mention. They say they can smell your intentions. You laughing on the freak show sitting next to you. You left some weird people sitting next to you. You think how did I get here sitting next to you? But after all I've said, please don't forget. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the Why'd you come? You knew you should have stayed. I tried to warn you just to stay away. And now they're outside ready to buzz. It looks like you might be one of us.